Ce? Amore. Amore. Izar mă din bran, băgămaș. Vezi să nu te-l bagi în trestie. Nu lăsa să intre în trestie. Nu, s-a dus. Nu, s-a în pula mea că e aici. Nu vrea să iasă. Aer. Aer în pizda la măta mea. Ia, te-n-cul bagă tu. Nu-l bag. Păi ce dracu, mă? Nu știu dacă rezistă ăsta. Rezist. Mai o dată de aici. Aia. Mai o dată, mai o dată. Nu rezistă ăsta. Vezi că se bagă în trestie. Nu lăsa. Nu lăsa, nu lăsa. Dar nu rezistă. Nu-s pescar. Nu-i pescar. Nu-s pescar. După foc și dă-ți o palmă și vine înapoi. Asta-i pula mea. Nu-s pescar. Nu, bine, nu. Tu știi că tu ești treaz. Hai că fac o poză. Dar ia-l în mână, bă, picule. Hai. Rada. Hai că vine Nicu. Da. Da.